Bineînțeles că aceste activități vor urma cu un joc de artificii și pe această cale anunț și poliția că avem autorizație
și ne mulțumim pentru colaborarea care ne-au dat-o astăzi pentru satul Clodenii Gândului și îmi pare rău că s-a întâmplat acest incident. Pentru că timpul, așa cum este el, aș vrea ca cele două formații să fie foarte bine organizate, după ce vor evolua pe scenă, să meargă la primărie și la poliție pentru a primi autorizația. Rugămintea mea este către dumneavoastră să-i primiți, către dumnealor care sunt organizatori, să fie foarte bine organizați, să aibă oameni care să nu facă probleme, să ne înscriem cu o comună care nu se caracterizează prin evenimente deosebite. Eu știu că în aceste momente fiecare va umbla mascat, mai mult sau mai puțin, va servi un par de băutură, că așa este normal, va merge la vecini, la rude, la prieteni, așa se obișnuiește, dar totul să se facă cu decență. Pentru că este bine ca să nu ne încadrăm cu evenimente deosebite. Țibăneștiul este o comună cu o zestre umană deosebită, cu o zestre materială deosebită, cu oameni deosebiți. Mă bucur foarte mult că tinerii s-au încumetat, în ciuda unor eforturi materiale și financiare deosebite, să perpetueze obiceiurile și datele noastre. Pentru acest lucru le mulțumesc foarte mult, îi felicit și pe dumneavoastră care sunteți promotorii și așteptați cu nerăbdare să-i primiți, vă rog să-i primiți cu toată deschiderea, să fim foarte bine organizați, să nu ne înscriem cu incidente, pentru că așa este normal. Cred că pentru început vor evolua cei de la Clodenii Gândului, pentru că sunt de mai departe, după care vor merge să-și primească autorizația, urmând ca în mod colegial cei de la Țibănești să urmeze după ei. Cei care sunteți în jurul scenei, vă rugăm foarte mult să mergeți puțin mai departe. Toată lumea vrea ca să vadă, dar să nu fiți loviți de cei care ei sunt mascați, poate involuntar o să facă o mișcare să se răbească. Este loc pentru toată lumea ca să privească obiceiurile așa cum este normal. Bineînțeles că după activitate vom împărți și noi colaci, dulciuri pentru copii, așa cum se obișnuiește. Așa cum vă spuneam, la ora 24, la ora 0, când se sfârșește anul 2011, cu toate greutățile mari, cu toate bucuriile care le-am avut, vă așteptăm în centru, invităm formația de la Țibănești pentru a cânta la mulți ani, a deschide o șampanie, a da un joc de artificii, urmând după aceea să mergem la Clodenii Gândului, unde la fel invit formația și pe cei care sunt organizatori să ne întâlnim la biserica din satul Clodenii Gândului, unde urmează aceleași activități. Eu vă mulțumesc încă o dată foarte mult, mulțumesc sponsorilor, mulțumesc colaboratorilor, mulțumesc cadrelor didactice care au fost alături de noi, vă mulțumesc dumneavoastră, societatea civilă care întotdeauna a fost la înălțime. În număr atât de mare, asta înseamnă că apreciați activitatea tinerilor, sunteți dornici ca aceste obiceiuri să fie duse mai departe. Din punctul nostru de vedere al organizatorilor, primăria și Consiliul Local, vom face tot ce este posibil în fiecare an să putem ajuta tinerii să perpetuăm obiceiurile și tradițiile de la noi din zonă și, de ce nu, și din toată zona Moldovei. Vă mulțumesc încă o dată, vă doresc din tot sufletul un Revelion cât mai plăcut, în liniște, multă sănătate, să ne întâlnim întotdeauna în locuri și la momente deosebit de bune, la mulți ani cu multă bucurie și mult succes pentru toată lumea. La mulți ani și multă sănătate! Așteptăm formația de la Clodenii Gândului. Thank you.
trăiască democrația. Până ce nu va da o parte, ar vrea să aflu de culare, de Dumnezeu, ca să o facă. Bună seara! Noi suntem! Uite câți gospodari sunt aici! Bucuroși de noi, dar cum sunt dați la Celălalt, Adelin, microfonul celălalt. Adelin! Suntem foarte bucuroși și vă rog foarte mult să evoluați la înălțimea la care sunteți pregătiți. Țimăneștiul este o forță în zonă și trebuie să demonstrați, mai ales și clotenii gândului, că perpetuați obiceiurile așa cum le-ați moștenit din trecut și sunteți la capitolul excelent. Domnul primar, a trecut 6 când toți de care dumneavoastră am ascult. Avem și o dată. N-ați vrut să veniți. Am dat cu mâna de vărul peșulat și am o să dau cu dumneavoastră. Sănătos veniți. Bună ziua, bine ați venit. Dar n-ați, porțile sunt deschise. Tot timpul. Domnul primar, mă cunoaște să mă recomand. Ia și te recomandă, eu te cunosc, dar nu te cunosc ceilalți. Și crezi că sunt de aici din Corea, de unde crezi dumneata, din Țipana Țibănești sau Golan din București? Păi să știi că am neamuri în marginea și mă recomand că din Clotenii. Dacă ai foarte multe neamuri, e bine. Stau mă la deal și am atins Clotenii un pic, că ciorul nu țin oriunde cel mai mic. Cel mai mic după cel mai mare, care a făcut armata la măsare. Dacă nu vrei să crezi cu ele, tu sunt trebuie să răspunzi. Fiți sănătoși cu toții. Domnul primar, e făcut sau nu făcut? Eu zic că nu-i făcută. Toată lumea așteaptă ca să o faceți, așa cum știți voi foarte bine. Domnul primar, hai că facem, dar ați văzut. Nu are nimic, uitați că domnul Vicea are pregătiți banii pentru dumneavoastră. Și pe mine m-a costat să învăț animala la școală. Adică se comandă la Matei și eu dau banii? Nu are nimic, apasăm răspunderea de la unul la altul. Voi jucați că o să găsim varianta și pentru bani. Ce-am învățat la jucat, a fugit și m-a lăsat. Unde credeți că a fugit? Nu știu, spune tu. A fugit în Sinaia și a îmbrăcat pe ei doar. Dacă nu vrei să credeți, uitați la așa. Nu mai mare nimeni. Domnul primar, a avut tata cu cioarcă cu femitei, cu toți am îmbrăcat cu tine. Eu am fost mai mitel, am îmbrăcat tata un pudușerel și mă cheamă Daniel. Zi-mă țigani!
Herkes bana müzik